Salut, șamular, ce faceți? Astăzi o să vă povestesc despre o zi de vineri în care aveam test la mate. Băi, ne-a bătut profa de mate la cap. Atenție copii, să învățați, va fi un test foarte greu, nu vreau să mai aud. Doamna, știți, vă rog, doamna, nu vreau să aud scuze. Eu de obicei cheie că învăț, sunt foarte stresat când știu că am teze sau teste. Joi seara n-aveam niciun chef, eram praf. Mă tot gândeam ce o să fac a doua zi. În sfârșit m-am culcat, vineri dimineața m-am trezit, hai că am meditații la engleză, hai să mă pregătesc, dar tot cu gândul la testul de la mate. În sfârșit am plecat, cu ce credeți că am plecat? Cu duba ca niște sultani? Am lăsat baba în fața școlii, bineînțeles că am făcut dreapta spre Mega, nu stânga spre școală. În drum spre Mega ne uitam după Fast, poate ne întâlnim cu el să mergem la Mega împreună. Ghinion, nu era pe zonă, așa că ne-am dus la Mega. Am umplut ghiozdanul cu provizii și direct la școală. Era de vreme, mai erau cam 20 de minute și începea testul. Era ok. Când am ajuns pe hol aproape de clasă, îl auzim pe Fast că țipa și era super nervos. Ce-i Fast? Ce sambru, am trecut pe lângă o biserică și era un amărât care cerșea și femeia roșcată care vinde flori și parcări în intersecție. Hai să-i dau că e amărât, surdomut și am dat un leu. După am intrat în Mega și când am ieșit nu venea să cred, le-am văzut pe amărât surdomut că vorbea cu femeia roșcată. Cum sunt fi nervos? Vă dați seama ce mincinos sunt ăștia? Și ce credeți că am zis? Păi hai după el să ne luăm de el, păi scap așa ușor. Băi, și-am plecat, eu, Fast, Fozzy, Manelistu și Bistri. Parcă eram trupa de intervenție. Până să ieșim din școală ne-am întâlnit cu Moș Martin. I-am explicat în 3 cuvinte și a venit și el. Băi, am ajuns în fața la biserică, cerșetorul surdomut era în poartă, își vede de cerșeală. Femeia roșcată și pe acolo. Băi, Fast direct la femeie s-au dus cu scandal. De ce ai zis că e surdomut dacă nu e? V-am văzut că vorbeați. Păi da, e doar surd, nu e mod. Fast atunci a repetat. Păi de ce ai zis că e surdomut dacă e doar surd? Femeia parcă luase poliția, se pierduse puțin. Păi așa se zice. Dacă e mut, dacă e surd, nu se zice. Păcăliți oamenii. Și mi-a fost milă de el. Băi, și în momentul ăla noi, trupa de intervenție, eram leșinați de râs. Și femeia a făcut așa câțiva pași și a intrat în biserică. De parcă o salva Dumnezeu de furia lui Fast. Dar n-a salvat-o bine că Fast a intrat după ea și tot îi repeta. De ce păcăliți, mă, oamenii? A ieșit femeia din biserică, Fast după ea. Nu mai spuneți că e surdomut dacă nu e. Și dacă el vorbește cu tine, înseamnă că nu e nici surd, că te aude. Nu mă aude, îmi citește pe buze. Și a zis femeia deja cu o voce subțiată. Ce citești? Ăsta nu știe să citească și citește prin mască. Femeia deja intrase în panică. A intrat iar în biserică, probabil cu gândul că dacă nu o salvează Dumnezeu, măcar poate o salvează un sfânt să-i fie milă, să-i sară în ajutor. Nu mai păcăliți oameni, duceți-vă la muncă. După s-a întors la noi și am plecat la școală. Băi, toți mândri de ce făcuserăm, de parcă toți făcuserăm. Mai erau câteva minute până să înceapă testul și hai la test. Am băgat puțină viteză că venea profa și era vai de noi. Dacă întârziam mai mult la test, ne scria 100% în caietul ăla de reclamații. Am ajuns în clasă, eram toți euforici. Doar făcuse marea descoperire a surdomutului, care nu era nici surd, nici mut. Era doar puturos. N-a durat mult, a venit profa, zbang, ne-a dat testul. Zbang, noi l-am rezolvat. Oamenii care cerșiți, nu mințiți că vă prinde Fast și nu vă mai dă leu. Spuneți și voi, ajutați, vă rog, un om care nu are chef de muncă. Când spui adevărul, ai mai mult de câștigat. Cam atât pe ziua de zi, apăsați butonul de subscribe, de like și pa, pa!